Măcar să-i ajungem, să ne apropiem, România, nu știu. Cel puțin în sectorul privat, mulți dintre managerii din companii sunt promovați din funcții de agent de vânzări, din funcții administrative. Nu sunt oameni care, într-adevăr, să aibă o școală de business în spate. Da? Niște oameni care, într-adevăr, să judece din punct de vedere al big picture, ca să zic așa, în ceea ce privește acel business. Sunt oameni care au învățat cu Excel-ul, care au învățat cu vânzările cum să treaba și au fost promovați pentru că, într-adevăr, au arătat faptul că au potențial. Ei, dar de la acest moment, de la momentul promovării până la dezvoltarea practică a acelei companii, căutarea unor nișe de extindere a activității, identificarea situațiilor de criză, managementul riscului, ei, e o cale foarte lungă. Și ceea ce cred că este foarte interesant în România, dacă puteți imagina, doar 5% dintre companiile din România apelează, de exemplu, la servicii de business information, la firme care sunt specializate în analiza datelor și care practic pot pune la dispoziția companiilor niște date concrete legate de dinamica economiei, dinamica sectorului în care activează companiile respective, care pot analiza performanța vânzărilor, performanța unui anumit tip de produse, care pot anticipa practic o dezvoltare pe criterii cât de cât sănătoase a business-ului respectiv. De aici vine problema, de la faptul că foarte mulți manageri din România nu se informează și nu vorbesc doar de faptul că nu au acces la serviciile de acest tip de business information, nici măcar nu citesc despre cum evoluează economia. Sunt foarte mulți care habar n-au, de exemplu, ce înseamnă o facturare pe termen mediu și lung, care nu știu exact cum se traducă potențialul adus de fondurile europene, da, în business-ul lor, care nu sunt capabili, de exemplu, să identifice practic zonele unde pot intra agresiv cu bani puțini și să-și dezvolte o nișă pentru afacerile respective. Din păcate, România în ultimii 30 de ani s-a lucrat foarte mult cu prezentarea de tip PowerPoint și cu Excel-ul, în care, în general, noi ne-am limitat la business-ul pe care le avem și atunci când am avut nevoie să ne extindem business-ul, ne-am făcut pași foarte mici și, în general, foarte, foarte puțin foarte puțin susținut financiar. Ei, asta e diferența față de Polonia și ajung la Polonia. Polonezii sunt mult mai direcți, mult mai curajoși și au un know-how mult mai bine dezvoltat pe baza ecosistemului de firme de consultanță care sunt mult mai dezvoltate, care este mult mai dezvoltat în Polonia și care practic le oferă acestor manageri posibilitatea de a alege, de a face decizii, de genera decizii de business mai bune și pentru a lărgi orizonturile, pentru a face investiții mai puternice, mai active pe banii altora, nu pe banii companiei. Nu prea știm să ne folosim de banii băncilor, nu prea știm să ne folosim banii fondurilor de investiții, iar în ceea ce privește atragerea fondurilor europene, știți foarte bine că dincolo de birocrație sunt foarte, foarte puține companii raportate la numărul total al companiilor din România care sunt capabile într-adevăr să acceseze proiecte de finanțare și să le ducă la capăt, că asta este marea problemă în România. Ne dorim să tragem bani europeni, dar atunci când e vorba să trecem concret la fapte, de regulă ne împotmolim în chestii birocratice.